Popor român, sunt mândru că am făcut parte dintr-o nație cu dublă ascendență, romană și dacă. Am luptat în două războaie pentru gloria ta. Sunt fericit să cobor cu câteva clipe mai devreme lângă martirii tăi. Toți au luptat pentru dreptatea ta. Unii dintre foștii mei colaboratori au căutat să se desolidarizeze de mine. Eu nu mă voi desolidariza de greșelile lor. Las țării tot ce a fost bun în guvernarea mea. Tot ce a fost rău, iau asupra mea, în afară de crimă. Dacă aș fi fost învingător, aș fi avut statui în fiecare oraș al României. Cer să fiu condamnat la moarte și refuz dinainte orice grațiere. Am terminat. Dar înainte de a încheia, parafrazând pe Scipio Africanul, generalul roman mort în exil, vreau să spun poporului român: ție, popor ingrat, nu-ți va rămâne nici cenușa mea.